Conferința Muzeul și Cercetarea Științifică a fost organizată de Muzeul Olteniei, secția Științele Naturii, pentru prima dată în 1993. De atunci, an de an, în septembrie, evenimentul a devenit tot mai cunoscut în rândul specialiștilor în domeniu din țară și din străinătate. Inițial, sesiunea a fost cu caracter național, cu participarea specialiștilor din țară, în special din rețeaua muzeală. Treptat au fost cooptați specialiști de la Institutul de Speleologie Emil Racoviță București, Institutele de Cercetări Biologice din București, Cluj și Iași ale Academiei Române, Institutul de Geologie din București, Facultățile de Biologie ale Universităților din București, Iași, Cluj, Oradea, Pitești, Bacău. În primul rând vreau să mulțumesc Complexului Muzeal Secției de Științe ale Naturii, care, în ceea ce mă privește, a fost un loc în care m-am simțit totdeauna extrem de bine, nu găsesc alte. În orice caz, o instituție care, aflându-te în mijlocul ei, te simți onorat. Sprijinul acestor conferințe spise, sprijinul activității al Muzeului Olteniei din partea organelor județene și locale. Asta este un lucru neobișnuit și este un lucru extraordinar. Toți fac și buletine, toți fac conferințe și simpozioane, dar depinde de nivelul care este. Și sper că aceasta e cea mai mare sursă atractivă care atrage specialiști din toate domeniile și din toate colțurile a Europei precis. Studiile științifice ale cercetătorilor și muzeografilor participanți la conferință vor fi publicate în anuarul secției de științele naturii a Muzeului Olteniei. Tematica prezintă cercetări asupra organismelor și fenomenelor geologice, climatice, petrecute de-a lungul anilor în diverse ecosisteme.